Astăzi încercăm să găsim aici, în această pădure, un conac. Este un conac foarte mare. Sper să-l găsim. Mi-am dorit de când eram copil să ajung în acest loc. Iar astăzi am venit aici alături de voi să vă arăt acest conac mare și frumos. Se vede din stradă, în pădure, îi se vede acoperișul. Pare ca un castel. Haideți să vedem dacă reușim să-l găsim. Să mergem pe aici prin pădure, să vedem pe unde se ascunde. Am găsit conacul. Se află chiar în spatele meu această reședință boierească ce a aparținut domnului Emanuel Antonescu, fost profesor universitar, decan al Universității din București în anul 1937. Antonescu a locuit aici alături de soția sa Zoe, în acest conac mare și frumos pe care îl vom explora imediat. Antonescu a fost de asemenea politician, deputat în Colegiul Argeș în Partidul Conservator. Acum haideți să explorăm împreună acest conac, să vedem cum locuia acum 100 de ani Antonescu, în ce condiții locuia. Hai să mergem! Ia să vedem ce se află în acest conac și cum arată. Deja am văzut câteva chestii interesante aici pe exterior, cu model. Ia uitați-vă ce design frumos. Floricele. Ia uitați-vă. Ce ziduri groase. Ce ziduri groase are. Vă dați seama cât s-a muncit aici? Hai să intrăm și înăuntru. Să vedem. S-a prins și lanterna. Ia uite, deja au desenat ăștia semne din astea pe aici. Mamă, acoperișul ăsta să cadă. Ia uitați-vă ce grinzi acolo sus. Un model. Și pe tavan, tot cu floricele din alea, cu același design. Wow! Wow, din păcate nu mai e nimic înăuntru. Oh, trebuie să fiu atent pe unde calc. Să nu mă duc un beci, care și un beci, după o să explorăm și beciul. Ia uitați-vă cum s-a dărâmat aici tot. E foarte periculos ceea ce fac, aveți grijă să nu explorați astfel de conace care stau să cadă. Eu mi-am să mă risc acum. Ia uitați-vă ce frumos. Ia să vedem. Ce camere mari. Uitați-vă cum e camera asta. Oh, ce blând mare aici de jos. Vă dați seama, uite o sobă. Deci a focul la lemne. Dărâmată soba. Ce camere mari. Erau încălzite de aceste sobe. Sobă din asta am și eu la țară. Frate, face asta o căldură când bagi lemne în ea. Deci avem o cameră mare. Aici cum intri în conac, mi intră niște cuie în picioare. Aici cum intri în conac este această sală mare, cu această priveliște, de unde vezi tot orașul, ia uitați-vă.
toată curtea. Curtea asta boierească. Nimic nu mai este înăuntru. Totul e gol. Vă dați seama, a fost furat tot. Și vandalizat. Ia uitați-vă. Să vedem ce este aici, în această cameră. Că văd că acolo s-a dărâmat. Oh, o nouă sobă, ia uite. O nouă sobă. Deci 2 sobe până acum. Și aici a mai fost ceva. Dar nu-mi dau seama ce-o fi fost. Un raft? Ceva probabil. În păcate nu ai voie să cauți cu detectorul. Ar fi fost interesant. Este sit aici. Dar găurile alea ce-or fi? Or fi aerisiri ceva? Cine știe. Să mergem mai departe. Deci te pierzi. Pur și simplu te pierzi în acest conac cât de mare este. Câte camere sunt. Aici era o scară interioară. Dărâmată și asta. Hai că o să încercăm să urcăm. Dar e cam periculos. Sunt foarte multe cuie. Trebuie să fiu atent pe unde calc. Și mergem și la etaj. Da, mi-e cam frică pe aici. S-ar putea să se dărâme. Hai să încercăm totuși. Am urcat pe această scară. E foarte periculos. Se poate dărâma. O să urc așa încet cu grijă. Asta era scara. Ia uitați-vă. Dar nu știu cum să ajung eu. Poate dacă voi merge pe aceste grinzi. Ia uitați-vă. Cât de interesant. Hai să vedem. Am reușit să urc. Am urcat așa încet, cu grijă, ca să nu cad. Ia uitați-vă. Distanța destul de mare, voi merge pe aceste grinzi. Am urcat. De coborât, să vedem cum mai cobor eu. Ia uitați-vă. Cred că mai avea încă un etaj în afară de asta. Ia uitați-vă. Am luat așa pe grinzile astea. Hai să mergem mai departe, să vedem. Wow! Cum arată aici. Și uitați-vă acolo ce design. Să mergem așa ușor. Voi încerca să stau pe grinzi. Mai vedem aici o cameră. Și aici a fost o sobă, că văd bucăți din sobă. Uite, aici a fost. Aici este balconul. Nu o să mai continui pentru că este foarte periculos aici la etaj. O să cobor și o să vă filmez partea de jos. Hai că asta aproape am terminat-o. Văd că sus mai avea încă un etaj, dar nu avem cum urca acolo. Acolo deja e prea periculos. Ia uitați-vă acolo. O terasă mare în spatele conacului. Hai să coborăm, să vedem dacă mai reușim să coborăm. Și după mergem în beci. Ia uitați, asta e de marmură. Acolo cred că a fost baia ceva. Să mergem după și aici la fel tot o baie.
Am reușit să cobor de acolo de la etaj. Pare rău că nu mi-am luat mănuși. Ia uite ce am făcut pe mine. Acum hai să mergem să vedem ce mai este pe aici. Hai că vom încerca să intrăm prin spate ca să nu mai trec peste astea. E posibil să fie multe cuie. Hai să luăm prin spatele conacului. Hai să mergem să încercăm să intrăm prin spatele conacului. Pentru că pe acolo sunt foarte multe cuie. Ia uitați-vă aici, găurile de la Beci, aerisir, ce-a fost asta? Asta cred că e ceva de scurgere. De apă după borlane, ceva. Ia să vedem. Pe aici era un drum, vedeți? Acolo sunt scările care intră în conac și pe aici un drum. Ia uitați-vă aici, turnul ăsta cum arată. Și un loc, probabil, aici parca, era parcarea aici. Asta era parcarea, probabil. Garajul. A, uite, puteai să ajungi până acolo să se întârnă. Și arcadă. Aici intrai în coconac, o nouă intrare. Hai să mergem și noi pe acest drum până în spate. Ia uitați-vă, ce braz mari. Probabil pe aici venea. Asta era drumul. Acolo mai e o clădire. Știu că în acest loc a fost o tabără de copii în anii 2000. Da, vedeți dacă n-a mai fost îngrijit locul? S-a distrus. Aici văd un puț, ceva. Wow. Uite, canalizare. Fiți atenți. Canalizare. Wow, cât de tare. E ceva, o gaură, ceva acolo. Nu e nimic. Hai în spate. Și ajungem în spatele conacului, pe unde este și intrarea în Beci. Cam așa se prezintă pe exterior. Și haideți acum să mergem în camere, să intrăm în Beci prima oară. Cum intrăm în Beci? Să aprind lanterna. Să vedem Beciul. Wow! Este Beci. Mamă, cât de mare! Aici avem o cameră micuță, pe niște pahare. Pahare sparte. Pahare vechi. Farfurii. Posibil au aparținut lui Antonescu. Ia uitați-vă. Foarte multe șuruburi. Trebuie să fiu atent. Ia uitați-vă ce pahare. Farfurii. Vă ducem una cu model, dar nu e. Ba da, uite și. Ia să vedem. Ce scrie aici? Apro Argeș. Wow. Mai avem o cameră aici. Wow, câtă muncă a fost aici. Aici a fost spart. Ia uitați.
pereți groși, cărămidă. Nu mai nimic pe aici, nimic. Doar gunoaie au mai rămas. Păcat de acel loc frumos. Ar fi putut fi renovat de către autoritățile locale. Spuneau că ar fi venit multă lume să-l viziteze și să-l vadă din toată țara. Dar din păcate a rămas așa în paragină. Cam asta este beciul. Da, sunt doar gunoaie, nu mai sunt și alte chestii pe aici. Chiar aici la ieșire am văzut două chestii interesante. Astea. Din lemn. La ce-or fi fost astea? De la draperii? Ia uitați-o. Cine știe? Uite și pe acolo una. Ia să vedem ce este și în acest beci. Sunt câteva camere. Acolo e gaura aia. Aici o sobă, ce-a fost asta? Da, nimic pe aici. Așa arată și beciul ăsta. Uite un furtun. Aici era o scară. O scară și s-a dărâmat. Hai, mai departe. Să vedem ce mai găsim pe aici. Am intrat într-o nouă încăpere și fiți atenți cum este tavanul din lemn și cu model. Cât de frumos este aici. Probabil avea o canapea, ceva, niște fotolii și stătea aici. Pe acolo am urcat eu la etaj și pe acolo pe sus. Ba nu, pe aici. Asta e o altă cameră. Am crezut că pe aici. Ia, aici ce avem. Să prind antena. Asta este baia. Baia. Asta e scara aia de jos din beș pe care o vedeam dărâmată. Ce sunt băile, mă? Sunt băile aici. Uite. Nu știu dacă sunt după timpul ăla sau făcute ulterior. Da. Sunt băi aici. Nu cred că sunt de pe timpul ăla sau cine știe.
camera asta. Acest living. Uitați-vă cum arată, cum intri. Wow. Mamă, cât de frumos. Să ieșim în spatele conacului. Doamne, cât de frumos este acest loc. Din păcate arată în halul ăsta și nu știu cât va mai rezista la cum este. Am mai văzut ceva interesant în față. O să mergem imediat. Avea canalizare, să vedeți ce găuri mari și ce țevi. Ce frumos au păsărelele. Vine primăvara, să știți. Dar ce-mi plac brazii ăștia de aici din curte. Brazii ăștia mari. V-am zis, este în vârful dealului. Ia uitați-vă. Acolo jos este orașul. Ești conacul. Ascuns între brazii ăștia. Mai avem aici aceste două găuri. V-am zis că ceva canalizare. Ceva canalizare pe aici. Sper că v-a plăcut episodul de astăzi. Mâine voi merge la detecție și pe viitor am alt conac de explorat. Să vedem cum va arăta și el. Acolo a stat și Ceaușescu în următorul, o să vedeți. Vă mulțumesc că v-ați uitat la video. Dacă v-a plăcut acest clip, nu uitați să apăsați și voi pe butonul de like. Să lăsați un comentariu dacă v-a plăcut sau ce părere aveți despre acest conac. Și ne vedem data viitoare. Adică mâine. Vă doresc noapte bună tuturor, o seară frumoasă și numai bine.